Legile și urmează! Răzvan Fodor, dedicație pentru Irina din Buzău! Balconul de poveste! Și zice așa! Every breath you take. Și faptul că avea un păr mult și negru așa și cu fundul ăla mare, eu am văzut-o, zici că era căluțul de la Ferrari. Știi căluțul de la Ferrari? Ai văzut cum stă căluțul de la Ferrari? Stai și tu, eu și-o umbrelă. Tu, eu ne plimbam. Și pentru că după aceea am văzut că sunt așa un pic mai... Fâșneață? Fâșneață, da. Mi-au dat rol de figurație specială. Acolo unde l-am și cunoscut pe Fodor, unde am primit 150 de lei și sandwich. Spații goale. Asta e că hai iubito, aprindem focul. Hai iubito, aprindem focul. Știi? The Doors. Everybody wants me to be what they want to be. Bine, Răzvan, that's why I'm easy. Easy like Sunday morning. Ploam Popești, n-aveam ce să fac, asta n-am... Nu. Ploam Popești, ăsta e titlul de piesă. Ploam Popești, ploam Popești. Prin mansarde. Și noi plimbăm pe Olteniței. Sheeran are niște oameni care nu-l suportă. Care meclaia. Înțelegi? Deci iată, din cauza meclei, iată, plus unu. Ați auzit? Ed Sheeran se lasă de muzică. Îți mai aduce aminte drumul spre nori. Îți mai aduce aminte cafeaua din zori. Îți mai aduce aminte nopțile albe. A venit în viața mea o fată care nu... Acum o să mă facă de rahat. Pregătiți-vă! M-a turnat în podcastul sau cum naiba se numește ăla lui Horia Vrânci.